Salut! Ce mai faceți? Astăzi o să vorbim despre ceva care e peste tot, inteligența artificială, sau, pe scurt, AI. Deci, ce e mai exact AI-ul? Simplu spus, AI-ul este o parte a informaticii care se ocupă cu crearea de sisteme care pot face lucruri de care în mod normal ar avea nevoie de inteligența umană. Gândiți-vă la chestii cum ar fi înțelegerea limbajului, recunoașterea formelor, luarea deciziilor și chiar învățarea din experiență. Probabil ați interacționat cu AI-ul fără să vă dați seama. De exemplu, asistenți vocali ca Siri și Alexa, algoritmii de recomandare de pe Netflix sau algoritmii inteligenți care ajută mașinile autonome să circule pe șosele. Toate astea folosesc AI ca să funcționeze mai inteligent și mai eficient. Acum hai să vorbim despre cum funcționează AI-ul. Sistemele AI se bazează foarte mult pe date, foarte multe date. Folosesc aceste date ca să antreneze modele de machine learning, care sunt practic niște algoritmi care învață și se îmbunătățesc în timp. Aceste modele identifică tipare și fac predicții bazate pe datele cu care au fost antrenate. Există și diferite tipuri de AI. AI specializat, care e creat pentru o sarcină anume, cum ar fi traducerea automată, și apoi există AI general, care e încă teoretic și ar avea capacitatea de a înțelege și învăța orice sarcină intelectuală pe care o poate face un om. Progresele în AI sunt interesante, dar vin și cu provocări și aspecte etice. Chestii cum ar fi confidențialitatea datelor, pierderea locurilor de muncă și posibilitatea ca algoritmii să fie părtinitori sunt subiecte fierbinți în lumea AI. Asta a fost o scurtă introducere în ce este AI-ul și cum funcționează. Dacă sunteți la fel de fascinați ca mine de tehnologia asta, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați pentru mai multe clipuri despre tehnologie. Ne vedem data viitoare!